Astăzi o să vorbim despre frică. Pare un subiect ușor atipic, pentru că în biserică nu prea se vorbește despre frică, se vorbește despre pace. Dar vreau să pornim de la un verset care e extraordinar de clar și în același timp ușor confuz. În dragoste nu este frică. Și pornind de la versetul ăsta, vreau să trecem prin, o să avem 2 sesiuni și o să trecem prin mai multe întrebări. De unde a pornit frica? Cine a fost prima dată responsabil de frică? Ce s-a întâmplat cu oamenii cărora le-a fost frică? Cum poate fi prevenită frica? Și odată ce frica s-a instalat, cum poate fi scoasă? Ce ar trebui să facă creștinul în cazul în care ar veni frica peste el? Și ce se întâmplă cu creștinii cărora ajunge să le fie frică, cum spune o vorbă românească, chiar și de umbra lor? Dar hai să pornim de la în dragoste nu este frică. Dacă e să ne referim la versetul acesta, în primul rând am putea să înțelegem că în dragoste nu este frică prin faptul definind dragoste. Dumnezeu este dragoste. Dumnezeu fiind dragoste, în Dumnezeu nu este frică. Deci asta ar fi poate cel mai profund adevăr cu privire la lipsa fricii. Dumnezeu este suveran, este atotputernic, atotștiutor, are toate atributele absolute și nu are de cine să-i fie frică. Frica este, vom vedea, poate, că este indusă de ceva sau de cineva. Dar Dumnezeu este deasupra tuturor lucrurilor și atunci în El nu este frică. Sigur că versetul din Ioan, 1 Ioan, în dragoste nu este frică, continuă. Și nu doar că în dragoste nu este frică, ci dragostea fiind definită prin Dumnezeu. Și înțelegem bine de ce nu este frică în dragoste, adică în Dumnezeu. Dar această dragoste a lui Dumnezeu a fost arătată față de noi și ne-a fost oferită. Și atunci, în dragostea oferită de Dumnezeu, nu este frică. Și acum Ioan spune lucrul acesta, că dragostea desăvârșită izgonește frica. Poate răspunzând anticipat la una din întrebări. Dragostea adevărată, dragostea desăvârșită nu poate fi decât din Dumnezeu. Cum este ea la dispoziția noastră, cum ne-a fost oferită, mai întâi ne-a fost arătată prin Domnul Iisus Hristos. Dumnezeu și-a arătat dragostea prin faptul că le-a dat pe Domnul Hristos. Ioan va spune lucrul acesta mai departe în epistolă, sau mai înainte, de fapt, că aici este ca o concluzie, poate, a epistolei. Sunt multe aspecte și poate că vom insista puțin asupra versetului acesta, care în adevăr este foarte important. Dragostea desăvârșită nu este frică și dragostea izgonește frica. Și poate și celălalt. Hai să vedem, să începem cu începutul, cum s-ar zice. Să începem cu geneza. Când a apărut prima dată frica? Teama? Aici aș face o paranteză, pentru că între noțiunile sau termenii de frică și teamă este o mică diferență. O mică diferență, și anume, dacă ne uităm în dicționarul nostru explicativ, despre frică se spune că ea este o stare de neliniște sau de tulburare provocată de un pericol real sau imaginar. Un pericol prezent, un pericol care este iminent, nu doar iminent, ci produs deja. S-a produs ceva și acest ceva sau este cineva care induce această frică. Pe când teama pare să fie aproape definită la fel și în anumite situații le putem considera sinonime, dar totuși are o mică diferență, și anume teama este tulburarea sau neliniștea provocată de o potențială problemă, de un potențial pericol care ar putea veni, care n-a venit, dar s-ar putea să vină. De ce am subliniat aceasta? Pentru că mai întâi noi avem o traducere mai
nouă în care termenul de frică aproape în toate versetele a fost înlocuit cu teamă, ceea ce mi se pare că nu este chiar atât de corect. Pentru că una este teama și alta este frica. Mai întâi că frica nu izvorăște din Dumnezeu, deși vom vedea poate că și Dumnezeu îi induce la un moment dat frica, pe când teama este, hai să zic, anterioară sau este ceva, un pas înaintea fricii. Frica a apărut în Eden, dar a apărut după căderea în păcat. Înainte de căderea în păcat, teama de Dumnezeu era prezentă sau trebuia să se manifeste. Teama de Dumnezeu. Ca un respect față de Dumnezeu. Ca un respect față de Dumnezeu, este pe de-o parte, dar și ca un răspuns care decurge din poziția omului creat față de Creator. Întotdeauna o creatură sau creatura trebuie să aibă respect și din acest respect decurge o teamă, un aspect de teamă, dar teamă nu impusă, ci o teamă care este indusă de poziția în care ești așezat față de Creator. Tocmai de asta am subliniat că teama de Dumnezeu nu are conotație cu siguranță negativă, ci dimpotrivă are pe lângă un izvor sau o, să zic, temelie pozitivă, pentru că este acea teamă de a nu supăra pe Dumnezeu pe de-o parte, pe de altă parte are în vedere suveranitatea lui Dumnezeu, are în vedere sfințenia lui Dumnezeu și pe undeva ea se manifestă sau nu se manifestă, se traduce în fapte, teama fiind o acțiune sufletească a sufletului omului, dar ea se manifestă în fapte prin ascultarea de Dumnezeu și împlinirea poruncilor lui Dumnezeu. Și tocmai aici, de asta spun, omul înainte de căderea în păcat așezat în Eden, creat, desăvârșit de Dumnezeu, care avea și această teamă insuflată de Dumnezeu ca fiind sfânt, ca fiind creator, ca fiind atotputernic, ca fiind atotștiutor, omul la un moment dat pierde din vedere lucrul acesta și cade în păcat. El, dacă ar fi avut această temere continuă, nu ar fi ajuns să cadă în păcat. Dar, pentru că pierde din vedere lucrul acesta, este înșelată de diavolul și Eva și apoi și Adam și ajunge căderea în păcat și cade în păcat prin neascultare de porunca lui Dumnezeu. În fond, teama este consecință a păcatului și este consecință a neascultării de porunca lui Dumnezeu. Porunca inițială, nu mâncați, și apoi toate celelalte rânduieli, porunci pe care Dumnezeu le va da pe parcurs. Porunci înscrise în conștiința omului, pe de-o parte, în perioada conștiinței până la lege, apoi înscrise în lege și apoi, sigur, de aici vom avea ocazie să vedem cum sunt ele. Și Adam îi răspunde lui Dumnezeu când îl întreabă unde ești. Mi-a fost frică. De ce a fost frică? De unde a venit frica? Aici e demn de reținut că în momentul în care omul este așezat în Eden, în versetul 25 din capitolul 2 spune omul și nevasta lui erau amândoi goi și nu le era rușine. Cu siguranță că temerea de Dumnezeu în conotația ei pozitivă exista, dar asta nu, cum să spun, nu avea o manifestare exterioară, ci dimpotrivă omul avea toată libertatea să se prezinte în fața lui Dumnezeu, să aibă dialog cu Dumnezeu deschis, nu le era nici frică și nici rușine, deși erau goi. În momentul căderii în păcat, când ia din pumn, și versetul 7 din 3,
li s-au deschis ochii la mână, au cunoscut că erau goi. Iată ce aduce primul aspect pe care îl aduce mâncatul din pom cunoștinței, faptul că ei erau goi. Văd o altă realitate pe care nu o văzuse, era și înainte realitatea, dar ea n-ar avea nicio conotație în raportul lor cu Dumnezeu. Oricum ar fi fost, înaintea lui Dumnezeu totul este gol și descoperit, cum citim în Evrei. Nu însemna nimic. Nu însemna nimic. N-aveau nevoie să se ascundă. N-aveau nevoie să se ascundă, n-aveau nevoie să le fie rușine, nu putea să aibă o altfel de teamă. Pe când acum au cunoscut că erau goi, au auzit glasul, umbla prin lui Dumnezeu și omul și nevasta lui s-au ascuns printre pomii din grădină. De ce s-au ascuns? Că le era rușine. Numai că această rușine este completată de frică, de teamă. Domnul a chemat pe Adam, unde ești? Și el ți-am adus glasul și mi-a fost frică. Deci păcatul aduce rușine și teamă, frică de data asta. Frică de ce? Frică pentru că mi-a fost frică că eram gol. Mi-a fost frică că eram gol. Ca și cum înaintea lui Dumnezeu și-au încercat și ei să se acopere cu frunze de smochin, să-și acopere goliciunea. Deci frica apare ca urmare a păcatului și este în Eden, încă în Eden, după căderea în păcat. Este frică să spună adevărul, chiar și în contextul acestei pandemii, deși îl cunosc, l-au aflat, dar le este rușine. Cum vor fi catalogați, socotiți de ceilalți? Dacă ies din tiparul celorlalți care toți spun, iată un exemplu din Scriptură, când prorocii lui Ahab îi prorocesc toți și Iosafat, aliatul lui, îi spune, nu mai e niciunul, păi mai e unul, dar îmi spune rău, și îl trimite și îl aduce pe prorocul lui Dumnezeu și trimisul îi spune să prorocești tu la fel. Și el spune, voi spune ce-mi va spune Domnul. El iese din tipare, toți ceilalți s-au aliniat. Bineînțeles că acolo înțelegem un lucru, că Dumnezeu este Cel care induce, care îngăduie un duc de minciună în gura prorocilor. Dar iată pe omul acesta care nu s-a ferit de împărat. Nu s-a ferit și i-a spus adevărul din partea lui Dumnezeu. Deci unul dintre motivele pentru care omul nu spune adevărul este rușinea de oameni. Rușinea cum va fi socotit de oameni. Ești nebun. Toți spun așa și tu spui altfel. Te împotrivești curentului. Unul dintre motive. Frica de virus are un temei pentru cel credincios, mă refer. E normală, într-un fel? Adică mersul după curent, e frică vecinului, e frică șefului la serviciu, colegilor, le e frică guvernanților, e frică lumii întregi, cu câteva excepții pe care îi considerăm nebuni. Ăla e nebun, nu e frică. Nu? Poate să fie ăsta un temei pentru frica creștinilor din biserici. Credinciosul care are o temelie solidă și care poate după textul de la care am început are în el acea dragoste adevărată de Dumnezeu, nu are frică. Nici de virus, nici de ciuma care bântuie toate, Psalmul 91, 1000 cade alături, 10.000 la dreapta. În orice situație, frica este înlăturată de încrederea în Dumnezeu și sunt texte care spun asta. Sigur că virusul, nimic, nu nimic, este ceva atât de mic și totuși induce o teamă atât de mare, o frică atât de mare. De unde apare frica? Consecințele acestui virus care poate duce la suferință grea, la moarte și toate celelalte. Oricum ar fi, cel credincios nu are motiv să se teamă de acest virus. Numai puțin, dar frica poate fi molipsitoare.
poate fi molipsitoare. Și iată un text din Scriptură care ne spune de acest, și Dumnezeu știa lucrul acesta. În momentul în care Dumnezeu trimite sau spune, vrei să te duci la război, chemi ostașii și înainte de a porni războiul, tu le spui tuturor, cui este frică sau se teme să plece acasă. N-ai ce să cauți într-o luptă, fie în aspectul fizic, material, fie în aspect spiritual, dacă ți-e frică. Și de ce spune Dumnezeu asta? Că zice, mai bine să se ducă acasă ca să nu moaie inima celorlalți. Deci să inducă frică și în ceilalți. Lasă-i pe ceilalți care au curaj să ducă să lupte. Tu, dacă ți-e frică, mai bine du-te acasă. Dumnezeu ține cont, de multe ori, ține cont de slăbiciunea aceasta, de frica aceasta a unor credincioși. Și vreau să dau și un exemplu concret a unui credincios care pe timpul prigoanei, imediat după războiul, al doilea război, era un credincios în adunarea noastră, unde eram copii, care, în momentul în care a apărut prigoana, el era fricos. Era frică să apară în fața autorităților sau în fața prigonitorilor, sigur, să răspundă la întrebări, să fie batjocorit, să fie bătut sau biciuit pentru numele lui Dumnezeu, sigur. Și era frică. Dar el și-a recunoscut această frică. Și a zis, Doamne, Tu știi că eu sunt fricos. Te rog, nu îngădui Tu să ajung în fața acestor oameni, de care mă tem. Și niciodată a trecut perioada aceea și el niciodată n-a fost chemat de autorități sau să fie pus în fața unor situații de felul acesta. Dar e recunoașterea slăbiciunii înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu a ținut cont. Acum, întorcându-ne iară la, să zicem, pandemia asta, înțeleg că frica e molipsitoare. Ți-e frică, îl molipsești și pe celălalt, respectivul, dacă ajunge și el la frică, îl molipsește și pe următorul și tot așa. Pe partea cealaltă, curajul e molipsitor? Uneori poate fi, nu atât molipsitor, dar poate să ajute pe mulți fricoși să scape de frică și să depășească. Stai mă, dacă ăsta are curaj. Ăsta poate că, sau un credincios care manifestă curajul credinței, cu siguranță, poate în adevăr să ajute pe un alt credincios slab să iasă din această slăbiciune. Iată un exemplu tot în Scriptură, întâlnim la ucenicii Domnului Hristos când erau pe mare și se stârnește furtuna și ei se înfricoșează și îl trezesc pe Domnul Hristos, nu-ți pasă că pierim. El se trezește, vânturile mari, se face liniște. După lucrul acesta îi numește fricoși, deci le-a fost teamă groază de consecința furtunii. Domnul Hristos, ei spun așa, oare cine este acesta de la asculte vânturile și mare? De aici tragem o concluzie, că frica lor era într-un fel indusă nu doar de furtună. Sigur că diavolul produsese furtuna aceasta ca să îi pună în pericol, dar era prezent Domnul Hristos. Dar frica lor era indusă mai degrabă de faptul că nu-L cunoșteau pe Domnul Hristos. Cine este acesta? Nu știau cine este Domnul Iisus Hristos. Și atunci când nu ai pe Domnul Iisus Hristos și pe Dumnezeu, sigur, Tatăl, care este suveran, care este atotputernic, care este prezent, care știe toate lucrurile și rânduiește toate lucrurile pentru cel credincios, care nu cade un fir de păr din cap și să nu știe, să nu contabilizeze, atunci apare frica. Dar dacă ai ști și ai fi înrădăcinat după un termen al Scripturii, în adevărul Scripturii, înțelegând bine și lucrarea Domnului Hristos în totalitate ei, și persoana Domnului Hristos și a lui Dumnezeu însuși, atunci teama se duce. Nu mai e. Tinerii înaintea cuptorului de foc, ce spun?
Nu ne vom închina pe că îl știa pe Dumnezeu. Îl știa pe Dumnezeu care poate să ne scoată și se încredința în mâinile Lui care chiar dacă nu ne va scoate, noi nu ne închinăm, pentru că Dumnezeu este suveran și ne-a spus să nu ne închinăm. Și atunci îi ascultă de Dumnezeu. Și iată marea biruință pe care ei și marele beneficiu al faptului că l-au onorat cu încredere pe Dumnezeu, că au parte de prezența Domnului Iisus Hristos chiar în cuptor, chiar în mijlocul focului. Aparent nu sunt scăpați și totuși sunt scăpați, sau este, mai, după expresia din Nou Testament, mai mult decât biruitori, mai mult decât scăpați. Și aceasta duce la proslăvirea lui Dumnezeu. Ca ultimă discuție pentru sesiunea asta, într-o ultimă măsură, la sfârșitul vieții fiecărui om pe pământul acesta, apare uneori, la unii, frica de moarte. Frica de moarte care probabil n-aș putea să vorbesc din experiență și nici din experiența discuțiilor cu alții, dar am citit despre asta. Frica de moarte care e atât de puternică încât nu există nimic altceva mai puternic ca stare sufletească decât frica de moarte. Și oamenii cărora le e frică de moarte mor în chinuri sufletești extraordinare. Înțeleg frica de moarte la oamenii necredincioși, dar la oamenii credincioși, de ce apare frica de moarte? Am putea să spunem că este o lipsă a credinței? E doar atât de simplu? Sau e ceva mai complicat? Cum spuneam, frica apare, în exemplu de mai înainte, era indusă de necunoaștere. Lipsa cunoașterii lui Dumnezeu și a puterii lui Dumnezeu poate induce frica, cu siguranță. Dar cred că mai este ceva, și anume faptul că frica este consecința păcatului, a neascultării de Dumnezeu. Și atunci când un om credincios a avut căderi în viața lui și nu le-a mărturisit înaintea lui Dumnezeu și, dacă a fost posibil, și înaintea celor cărora le-a greșit, atunci este termenul de vina păcatului. Una este păcatul iertat și alta este vina păcatului sau consecința păcatului, care poate fi înlăturată tot prin credință. Sunt situații când oameni credincioși ajung pe patul morții, a plecării de pe pământul acesta, și atunci cel credincios trebuie să își rezolve problemele înaintea lui Dumnezeu. Nu mai apucă să rezolve problemele cu semenii, cu siguranță, pentru mulți. Dar înaintea lui Dumnezeu trebuie să rezolve problema aceasta. Și atunci Dumnezeu îngăduie în viața acestor oameni pentru o mai lungă sau mai scurtă perioadă, că pentru unii moartea nu, cum să spun, își face efectul ei de a pune stop vieții în trup, până când omul nu recunoaște. Apoi, frica de moarte, în Evrei se spune că diavolul ține pe om robit toată viața lui prin frica morții. Și Domnul Hristos a venit și să biruiască sau să învingă pe diavolul acesta sau să-l înlăture din calea celor credincioși, ca ei să nu mai fie robiți de frica aceasta a morții. Mai sunt și alte texte, sigur, care ne spun despre lucrul acesta și felul cum cel credincios este izbăvit de robia. Este un termen care spune că frica este indusă de un duh de frică. Noi n-am primit un duh de frică ca să fim robi, ci am primit un duh de înfiere, care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Și atunci când îl cunoști pe Dumnezeu ca Tată, ca suveran, și pe Domnul Hristos ca un mântuitor atotputernic în toată lucrarea Lui, teama și de moarte se duce. Nu mai este oameni credincioși care au plecat atât de liniștiți și au salutat pe ceilalți, ne vom revedea în ceruri sau, mă rog, tot felul de experiențe. O
Ultima întrebare pentru sesiunea asta, foarte scurt. Opusul fricii e curajul sau e pacea? Cred că opusul fricii este pacea. Curajul de multe ori poate fi indus de alte motivații, nu neapărat de lipsa fricii, Da. ci este vorba de pace și poate că vom mai dezvolta, uite, e un text care leagă în adevăr lucrurile acestea, lipsa fricii cu pacea, sau, nu mi-aduc aminte exact acum textul, dar se menționează că atunci când frica a fost îndepărtată, locul ei a fost luată de pace. Pacea, poate după expresia, pacea lui Dumnezeu care întrece orice cunoștință. Pacea lui Dumnezeu care se poate manifesta în orice situație. Dacă este și situația pe care am spus-o cu ucenicii pe mare, s-a făcut liniște, Dumnezeu, Domnul Hristos a îndepărtat motivul fricii și s-a făcut o liniște și o pace mare. Au plecat toți împăcați. Chiar dacă au rămas cu întrebarea, cine este acesta?